Salutare, dragii mei abonați, iubiții noștri, elefanții noștri. În seara asta, după grele încercări și dezbateri, am decis ca eu, Florin, alături de Alex, prietenul meu, am decis să mergem la casa bântuită. Deci și casa în care noi am mai fost, eu cu Florin, și vom merge să măsurăm acolo, să vedem ce tipuri de geamuri o să luăm. Și acum vom merge cu prietenii mei să își ia și Alex bicicleta. Mergi să-ți iei bicicleta? Da. După care o să mergem, chestia nașpa e că s-a întunecat afară și o să ne fie cam frică. Haide să o luăm din mers. Mamă, eu sunt cu bicicleta mea. Ia stai ușor, mă, stai așa. Bă, stai mai ușor. Eu sunt cu bicicleta mea, cu baba mea. Hai, și eu. Stai, mă, că s-a închis asta, bă, game. Stai, mă, vină-mi cu aia. Trăiască fratele meu. Haide, fratele meu. Ia să vedem cum se suie pe bicicletă. Dactaria! Dactaria, ia zi. Morfina. Bă, să nu te doară curul. Ia stai așa. Băi, stai, mă, ușor. Băi, stai ușor, mă, prostule. Băi, stai să te prind din partea asta. Ce prostă ești, să-ți trăiască mie neamul. Ca să te văd eu, mergi pe lateral cu mine. Hai. Dar mergi pe un foc, eu acum chiar că mă duc. Dă-te mai pe partea. Ia să vedem cum se descurcă. Cum vă simțiți pe bici? Ridică-te, mă, cu curul în sus. Să mă arăt familia mea. Te-ai rupt găfața, mă! A, nu mai e mai! Bine că... Haide, mă, să mergem să luăm bicicletă. Yes, te doare curul, doamna? A, nu! Și-a rupt curul! Fraților, îmi vine să râd și... mă gândesc așa, în spatele meu la jumate se află Alex. Ia-i, bă! Iar lângă mine Florin, ia, hei! Mama a pus frână cu bicicleta. Chestia frumoasă e că ne distrăm frumos pe orice vreme, dăm la pedale să moară Larisa. Chestia bună, dar chestia nașpa... Ne alergă un câine. Eu. Mama! Vezi că te calcă mașina să moară Larisa. Te calcă poliția. Chestia nasoală e că s-a întunecat afară și îmi e cam teamă de pe acum. Până ajungem noi, deși că nu e foarte departe, e în capăt. Ia uite-l pe ăsta. Zici că e Maria Cârnești când a învățat să meargă cu bicicleta prima oară. Partea nasoală e că o să fie întuneric, iar fraierii ăștia ai mei, Doamne ajută-mă, nici nu-și dă seama că o să fie foarte, foarte scary, pentru că e beznă acolo. Ai icoana cu tine? Da. Ia bagă-mă un, hei! Ia, iei, mă! Iei, mă! Băi, frate, mie mi-e frică, nu intru în casa aia. Să faci frici, ai văzut vlogul? Adică l-ai văzut? Băi, și ce faci, stai afară? Mamă, până la urmă mă risc eu. Mergem la șobolanul și lăsăm bicicletele? Da. Băi, iar mergem la ăla care e cu butelia în mașină? Aia, a trecut acum câteva zile pe aici. Are 200.000 de vizualizări, ești nebun? L-am făcut vedetă și toată lumea ce. Frate, bubuie. Ia uite-l pe ăsta cum merge pe bicicletă. Bă, poate venea în mine, ești nebun acum. Tare, mă, da-stea. Hai, bă, te mai doare? Da-stea. Mama! Ia uite-l pe Alex. Ia uite pe ăștia ce s-au... Bă, de unde sunteți voi, bă, de mergeți așa de... Da-stea, mă, ia. Ia-te-l la o parte. Ia, diarie, direct. Dacă cădeai, muream aici, mă, opream și făceam treabă mare de râs. Ăsta îmi place, bicicleta lui ăsta cum e. Mama, merge pe o roată. Avem frumos lumini, stopuri, deci nu ne doare burta, priviți. Da. Deci suntem în pas cu moda în ce ține de biciclete și de regulament. Mai avem puțin și ajungem. Nu vreau de circa o săptămână așa. Ce? Acum cam o săptămână așa. Da. Am trecut cu Alex și cu Marin pe aici. Aha, pe aici pe unde e, la casa aia? Bă, frate, și fix aici, în Teor, aici, în curba aia. Bă, mi-a apărut ceva în față. Bă, și-am pus-o până m-am întors drept pe ei. Și drept pe ăștia. Bă, ați văzut și voi ce am văzut și eu? Atunci, mă, după ce am fost noi la casa asta? Nu, la cam 2-3 zile. Băi, după. Tu ești sănătos la cur, tu nu vezi că deja s-a întunecat în casa aia, e beznă să moară Larisa. Dar ce crezi, te-ai scăpat, mine, am fost la biserică? Avem bine. Mă, frate, stăm noi acolo, ne jucăm și ce?
Și eu zice, mă rog, eu mai prost, așa fiind mai psihopat. Ca de obicei, da. Bă, nu știu dacă am... Ce se aude și-am venit? A, dinamul ăla! Am zis că sunt fantome să moară bă, patru sferturi din Larisa. Și eu nu și-am făcut eu, că dă liniște, nu știu ce. Bă, și seara când am vrut să mă pun să mă culc. Da. Cum închideam ochii, începea să pulpie becul. Bă, vere cum deschideam ochii, nu mai pulpeam. N-au scos de nervi, am scos becul de acolo. Ți era frică? E, da, bă, era bec pe leduri? Becurile, băi, becurile pe leduri, vezi să-mi calci în groapa aia, ce panorame de primar. Bă, frate, e bec normal, nu e pe led, e bec normal. A, nu, alea pe led clipăresc singure, da. Dacă nu e da, înseriat cu altul. Da, cum zici, eu am de la cu reglaj. A, păi dacă dai reglajul, hai să traversăm, băi. Bagă-te pe partea asta. Ti, ce frână are domnul Florin? Băi, unde lăsăm bicicletele? Priviți, frații mei. Deci e un serial horror. Nu știu cum vă simțiți voi, cei de acasă. Să vă trăiască familia mea, mie deja mi-e frică. Ce nu fac eu pentru abonații mei? Hai să parcăm bicicletele. Îmi pare rău, nu o să se vadă foarte bine, dar avem blitz aici. Ne-am luat blitzul cu noi, a? E bine așa? Ce facem? Cum facem să sărim gardul? Stai așa, să întorc camera invers. Deci, ne vedem în casă. Am eu idee, dar s-ar putea să se sânge, să ne zgâriem puțin. Ne zgâriem, fii atent cum facem, întorc. Întorc camera, da, da. Adevărat. Ia taci, haide, Florine. Băi, dar pe unde sărim? Să sărim și înapoi. Băi, tu cum, eu cum săr cu camera? Nu dai mie. Băi, nu pe aici, mă, Florin. Bă. Bă, nu pe aici, băi. Găoază, dă-te jos. Nu pe acolo. N-are nimic, mă, mică, o trăfină. Uite, mă, pe aici. Ia căzut ăla. Bă, pe aici asta e data trecută, mă? Mă, ne mănâncă și eu. Stai așa. Dă-te așa. Hai să rupem plasa. Băi, sărim pe aici? Da. Păi și cum fac eu cu camera asta așa? Facem parcurs de la nenorocit. Băi, fii atent, ține și telefonul și camera, uite așa. Da. Bă, să nu ne omoară fantomele, băi. Dă-i la mine. Ia mă, ia-i pot. Băi, să nu te... să nu calci în ale, dă asta la pot. Hai, Florine! Rupe-te, că știi cine te coase. Mamă, bă, ușor! Dă-le la o parte, că dacă... Ia, da-și din coasă! Bă, să-mi bag picioarele, mi-e frică să... Băi, ușor, ușor! Fii atent că a pus sârmă în ochi, în pată. Băi, e... și uite urme de... de vulpe, de... ce sunt urme astea? De vulpe, cred. Că altceva n-ar fi să umbli, băi. Hai, intrăm? Mamă, ești prost la cap? Nu știu ce mă întreabă asta. Ce? Dacă mi-e frică. Dacă ți-e frică, da. Ia să suntem da. Căcați. Bate lumina. Dar vorbește-mă frumos. Ia taci, mă. Ia uite aici, un cui, bă. Ia. Ia taci, bă, să faci bun. Poate e cu cuveata aia, bă, ești prost. Bagă tu mâna, stai mă, nu mai faci așa, că mă sperie. Bagă mâna, să nu... Stai mă, să nu cadă pe mine ceva. Bă, stai mă, că... Băi, dă-te așa. Au, dar... Mamă, bă. Cine? Bă, termină-te. Bă, nu e ceva acolo. Nu e, mă, e nisip și... Da. Frică-te. Ce? Ți-e frică? Hai, mi-e trăm. Ți-e s-a căcat pe... Mă, stai așa. Stai un pic. Mă, mă, ești nebun acum. Mă, mă, să mă... Ce m-a speriat, mă, că ați ieșit? Ușor așa. Vezi că sunt cioburi, băi. Ușor, mă. Bă, să moară familia mea dacă nu mi-e frică. Băi, am zis să venim să luăm măsură aici. Am și uitat să mă ruleta. Dă că trebuie familia puțin. De ce? Se vede o chestie și mi-e pe care nu mi-a fost. Hai, mă, măsuri cu ăla? Da. Cât cum e? La 5? La 5? Deci, fete. 10. N-am luat ruleta ca fraierul la mine. 20. Ia, și mamă, băi! Mamă, să trăiască familia ta. Ia uite-mă, doarme cineva aici. Taci de mă, taci de mă. Mamă,
geamul ca data trecută. Da, ți-e geamul. Mă rog. Bă, mai spiriem un cațe și... Ce? Uite-mă aici. Bă, ia uite ce geam e. Bă, e cineva la geam. Bă, bă, ești prost. Ia, hai mă afară. Era cineva la geam, da? Ce dușa pe partea asta, schiere, din face. Mamă, să moară ăsta. Din face, părinte. Băi, ți-a spart geamul ăla, mâncați ești. Hai. Hai, mă. Mamă, să moară. Mâncați ești. Băi, stai aici. Băi, stai, mă. Era să cade și prost. Băi, ești nebun. Hai ușor pe aici. Băi. Ia iurea pe aici, mâncați-o și... Băi, să moară familia mea dacă nu iei ceva la geam. Să moară familia mea dacă nu iei. Bă, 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 ați auzit, bă? Bă, da, mamă, cum s-auzi? Mai gata, hai să plecăm. Bă, hai, bă, să plecăm. Mai gata, eu nu mai stau. Bă, eu plec, băi. Bă, Florinei, stai așa, stai ușor. Bă, o luăm pe aici, ia stai, stai așa. Aici nu era unde erau scrieturile alea? Ba da, scrieturile alea, stai mă ușor așa, mama. Mamă, ce s-a avut de mâncat ești cu arată? Băi, hai luăm până amântul și plecăm. Aici sunt scrieturile alea, ești nebun la cap. Uite-le pe pereții. Băi, hai să o luăm pe aici ușor. Bă, dar bă... Mamă, hai bă, deschide ușa să trebuie să facă. Uite așa. Am răsă! Mamă! Bă, dă-te așa să te reprim. Să mor. Hai bă, dă-te așa! Bă, stai așa! Bă, mă, să... Bă, așteptați-mă și bă! M-am zgâriat în ăla! Mamă! Bă, stați cu mine, băi! Mamă, să mor! Mamă! Nu mă mai duc nicio casă! Familia mea, ia uite, băi! Ce m-am lovit? Să moară familia mea! Băi, când am... Ia uite! Când am sărit, a sărit cu curu, drept așa, băi, ești nebun? Băi, hai să ne luăm bicicletele, mă! Ah. Te-ai căcat pe tine, eh? Ia uite ce m-a zgâria, mă, ești prost la cap! Mamă, cum am făcut parcurs direct! Băi, cum luăm bicicletele de acolo? Blogul, ce-o fi numai pe mădări picioare, mă dur mâinile, mă dure capul, mi-e frică! Mamă, ești nebun? Care te duci să iei bicicletele? Toți! Du-te să iei bicicleta! Haide-mă sus! Hai bă, te duci să o iei? Păi și ce faci? Lăsăm bicicletele acolo, te-ai nebunit la cur? Hai pe jos! Mergem pe jos acasă, ești prost, cum las bicicletele acolo? Bă, haide bă, să le luăm! Hai, să moară mama dacă nu mă bate mama acasă dacă nu iau bicicleta! Păi du-te și iau, ești prost la cur, eu nu mă mai duc acolo! Alte bă, Florinele, bă, nu mai pot de transpirație! Fraților, băi, deci credeți-mă, n-am sărit un gard niciodată atât de prost, pentru că pur și simplu m-am speriat. În general, dar bine, și noapte, nici n-am putut să... Cum a sărit ăsta gardul și asta? Băi, eu nu mă mai duc la casă. Du-te, bă, trebuie să găsim mai pe mașina ta mai fost. Iată ce m-a zgâriat și ăsta la genunchi. Fraților, cam atât cu vlogul de astăzi. Deci eu nu mai intru în casa aia. Vroiam să punem niște geamuri, nu știu ce să facem. Lăsați-ne și voi în comentarii ceva.
Bă, frate, deci mi-e atât de teamă de casa aia. Dar ziua nu putem să venim, mă, și noi? Cât e ceasul? 9:35. Ok, noi mergem acasă. Băi, las, eu îmi las bicicleta la ăla, nu mai am, frate. Băi, frate, mă bate mama acasă dacă nu e. O să moară la risc. Să aude că ești țipete de copii, tu auzi? Nu știu, să aude așa, parcă e un... Nu știu. Parcă plânge un bebeluș, vei auzi? Bă, să moară Larisa. Bă, dar okay. Și voi sau doar eu? Bă, ești nebun, am auzit și eu. Și nu auzi, mă, nimic? Ba da, mă, se aude. Bă, ești nebun? Se aude, bă, ești nebun. Bă, ești nebun, bă. Știi ce sunt aia care se aud ca copii? Gata, să văd. Gen coioții, știi? Adică coioți, câini ăștia, fantome. Mă, de ele. Deci, ok, fraților, cam atât pe ziua de azi. Am plecat cu voia fușarii, profesor expert. Cred că trebuie să ne schimbăm pamper și acasă. Băi, las-mă așa, unde plecați fără mine? Mergeți ușor, băi, dacă băi. Murim unul, să murim toți, ești nebun? Ok, ne vedem în vlogul următor. Să vorbim pe zi despre ce o să mai facem. Eu aici nu vreau să mai vin la casa asta. Ok, prietenii mei? La revedere, bye bye!